Da, dragă, tu erai care alta? Tu. Că după aia mi-am luat eu inima în dinți și ți-am zis chestia aia cu ochii, știi? Eu acolo cât am stat la coadă mi-am adus aminte tot cum ne-am întâlnit noi acum 5 zile în gara Medellin. Cum am vorbit și cum am discutat. Cum ai întrebat tu cât e ceasul și cum ți-am răspuns eu, cum pe urmă am băut bere și am mâncat mici. Da, da, și pe urmă iar am vorbit și iar am discutat. Da. Auzi, dragă? Da, dragă. Da. Tu îți mai menții chestia aia? Care chestie, dragă? Aia cu... Aia care e aia cu? Când m-ai întrebat tu acolo în gara dacă sunt de acord și eu ți-am spus că da, că sunt majoră și legală. Care chestie, dragă? Mă și enervez acum, care chestie? Că să știi că n-a trecut zi în care să nu mă gândesc la ce am vorbit și ce am discutat noi atunci în gară. Uite, v-ați să zic că la început, pagina 1, te-am întrebat cât e ceasul, este? Este. Da, după aia te-am întrebat unde mergi. Da, și eu ți-am nu zis că... contează. După aia am vorbit de cărți. Pe urmă de filme și că mă doarme. Da, și filmele și cărțile te adorme de zi, da. ai probleme, da, și pe mine la fel. Vezi? Da. Și după aia am trecut la ochi. E că-i căprui, dacă batem verde și imediat după asta, ce mi-ai zis? Ce ți-am zis, dragă, ce ți-am zis? Dacă vreau să... Să ce? Să-mi fac Wassermanul, mi-ai zis sau nu mi-ai zis? Aici mic jos în dreapta la 17, da, ți-am zis, da. Și te mai menții? Păi da, dragă, firește că mă mai mențiu, dar ce crezi că... Zi așa, dragă, ce mă fierbi. Păi și zi l-ai făcut? Da, am făcut. Și? E negativ? Aoleu, aoleu, dar de ce e, dragă, negativ? E așa, e dragă, la sânge, dacă e negativ e bun. E de să-l văd eu dacă e bun. E bun, dragă, e bun, e proaspăt, azi dimineață l-am făcut. Toată ziua l-am ținut aici printre bani. La un moment dat era să-l dau restul unui client. Noroc că mi l-a adus înapoi. Lume cinstită, da. Auzi, dragă? Ia vină încoace că vreau să zic un secret. Ia un loc. Știi ceva? Și eu mi-am făcut analizele la Babadoag, nu?